Eu sunt Aris la un nou episod de Clash Royale. Ok, avem ceva pe aici. Avem clan chestul care trebuie să jucăm la el până îl facem. Și că la unul i-a picat legendară data trecută când era clan chestul. Hai să jucăm câteva meciuri. Am derancat până la arena 6, ceva nașpa rău de tot. Eram cu deck-ul ăsta prost. E frică. Și ca să nu pierd. Ia. Un așa. Dă-te naiba. A chemat ceva de aici. Ok. Hai că filmează, da. Ok. Are lei de 8. Deci, e frică. Nu! Zep! M-a rupt. Încă o dată! Du-te naiba! M-a rupt. Oh, ce și? Deci, Witch sau Valkyrie? Deci aș pune Baby Dragon. Da, hai, deci elixir. Hai, bă, mai repede. Are legendară. Ok, îl rupem. Ok, îl batem cu formația asta, ești nebun. Punem ăștia. E bine. Conducem bine. Și asta. Mă, că luăm. Graveyard. Așa, a doua legendară care o are. Poate îl batem, cine știe? Și, bine. Ăsta. Giant Skeleton. Și Elite. Oh, bine. Oh, ce bine. Zep. Du-te, mă, mi-a stricat cheful ăsta. E la chef. Du-te, bă, naiba! Ce mă enervează în locul ăsta uneori. Ia, și că am de la în cap în arena 6. Să-l punem pe decul acesta. Mai jucăm încă 3 meciuri și e videoul. Și vreau să fac o regulă la fiecare episod de Clash Royale. Prima oară. Deci facem un chest opening. Dacă nu știi ce chesturi, când câștigi un match, primești un chest. Prima oară, silver chest îl primești mereu. Ăsta se zice, golden chest, e mai rar. Bonus chest sau silver, ăla, da, primești chesturi la nimereală, adică cel mai bun chest e legendary chest, care e super bun pentru că spică legendară. Aolo, mi-a luat și el un turn și a luat și eu un turn. E bine.
Era bine dacă îi luau și turnul ăla, dar prea frumos să fie adevărat vorba. Ia, îi luam turnul. Du-te măcar Skeleton Army. Haide! Hai mă, ce fac? Ia, hai. Please. Hai! Nu! Du-te mă, naiba! Du-te mă de aici. Ia, da, ia. E bine, e bine. Da. Poate ceva pe acolo? Du-te, mă. Repede, bagă. Bagă un rage. Mamă, gândă toți. Este, mă! Mă trebuie să mă apăr. E bine, conducem. Dar nu. Ce m-a prins aici? Du-te, mă, de aici. Ia, mă, de aici. Are ăla. Are balon, m-a luat. Du-te, mă, năi, Sodul ăsta e foarte reșuit. Mă enervează uneori. Ești mă enervat, drum. Hai să-i trimit un reset. Hai să vedem. Sper. Ai, bă, direct bagă, frate, ăsta. Baby Dragon. Așa. Hai să pun așa. Bine. Face ceva bun. Du-te, mă, că apar sălețile lui ăsta. Ce prost. Pus un fireball de 4 elixir pentru un goblin care costă 3 elixir, 2. Care îți dă 3 cel puțin. Și-a consumat ăla. Și-a consumat ăștia. E bine. Dar n-am elixir pentru balon. Uitați. Nu, de ce? Ok, balon. Hai, mă, că nu mai are nimic să apere. Sau are witch-ul ăla? Da. Are... Păi și-a două hituri. Și-a luat 2 hituri. Da, bomba aia nu jumătate de hit are la balon. Așa, mă. Bine, mă. Hai că sunt 2. Da, ce să fac? Nu da. Așa. Dai, așa. Ia, dacă dau. Are săgețile, dacă mă ia într-un hit. Da, m-am zis. Ceva. Are... Sper să nu aibă... Da. Și l-a consumat. E bine. Trebuie să ne ia turnul. Acum. Bagă. L-a luat. Nu! Este! 6, 7, 8, 5, 4.
Ba, nu cred dacă îl ia și pe ăla, nu are cum. N-are cum. Da, am câștigat. Da, e GG. Încă un meci și terminăm acest episod. Uitați, ăsta, pentru mine sunt silver chest și 14 bănuți. Așa, hai. Ultimul meci și încheiem acest video. Nu știu dacă a fost 3 meciuri, cel puțin, sau am sărit. Dar văd aici câte minute, dar prea puține minute, dar ce să fac. Hai, dai un shit. Este. Gata. Gata, m-a supărat. Nu! Bă, deci nici măcar pe ăla nu l-a luat. Hai, trage-mă. Așa. Am că n-are cu ce să apere. Ba da, cu același. Dar l-a luat. Bine, mă, bine, haide. Cu ce să-l ia pe ăla? Ah, ok, e bine. Da, și sunt super răcit. Hog Rider, serios. Ce prost. Măcar puneai și informații de cu Hog Rider. Iale. Ia dacă nu mori. Vezi acolo? E bine. Uite-mă că s-au strâns bine. Double kill. Ok, hai să punem hop. Hoppa didida, hoppa didida, hoppa dididididi. Nu, m-a luat. Nu m-a luat. Oh, nu, măcar să-l luăm. Stai, am o idee. Încă o dată. Poate vă la nou. Zeb, degeaba. A pus minionii. L-a luat. Bine, bă. Bine. Ia. Bine, bă, bine. Bine. Bă, eu nu pot să cred că prințul încă trăiește, da? Mă, că îi luăm 3 stele. Luăm 3 stele. Bine, bă, bine. Este. Bine, cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul. Uitați, mi-a picat golden chest. Foarte frumos. Și chesturile astea o să le vedeți în următorul episod. Da. Chiar o zi, chiar durează. Cam atât. Eu am fost Alex și ne vedem data viitoare. Pa, pa!